Salut! Astăzi am să deschid pentru voi cutia cu amintiri și vă invit la o călătorie prin Clujul copilăriei mele. Cluj, oraș de suflet. O scurtă plimbare prin oraș, fără sarcini precise, fără obligații și fără stresul caracteristic vieții citadine, poate fi o bună ocazie de meditație și de ascultare pentru cei care știu să asculte a evenimentelor din alte vremi și a legendelor legate de acestea. Mie, astfel de plimbare, în special prin centrul orașului, îmi facilitează rememorarea copilăriei, a vremii în care am fost cu adevărat fericit. Clădiri, străzi, vitrine și automobile îmi redeșteaptă vechi imagini din trecut când, ocrotit de părinți, nu aveam nicio grijă în afară de aceea de a fi fericit. Mașinile m-au atras întotdeauna, întrucât, în virtutea statutului de copil de asfalt, strada era terenul meu de joacă, era universul meu. Priveam admirativ uriașele camioane. Mă fascina mugetul furios al motoarelor, în care pistoanele, prinse într-un dans amețitor, învârteau arborii cotiți în îndârjita lor luptă cu discurile de ambreiaj pe muzica pompelor de injecție, care ditau ritmul în tactul sacadat impus de axele cu came, dirijând supapele și resorturile mecanismului de distribuție, împiedicând jocnirea lor cu pistoanele nesățioase care înghițeau amestecul carburant și aruncau vâlvătăi de fum pe eșapamente, în efortul lor uriaș de a deplasa încărcăturile mari cu care erau în poxal. Atunci ca și acum, zgomotul orașului mă liniștește, mă ajută să-mi limpezez gândurile. De aceea îmi place să mă plimb prin oraș, fără vreo sarcină sau țintă precisă, numai așa, ca să-mi plătesc privirea. Și pentru că în fiecare zi mi-e dor de orașul meu, i-am dedicat acestuia următoarele versuri. De Clujul meu mereu mi-e dor. Mi-e dor de zumzet de motoare, mi-e dor de praful străzilor, de forfotă, de galantare, de tot acel pestriț popor ce mișună fără încetare. De Clujul meu mereu mi-e dor. Mi-e dor de zumzet de motoare, de ritmul viu clopotitor, de asfaltul încins lucind în soare, de vânzătorii de ziare, de scârțitul frânelor. De Clujul meu mereu mi-e dor. La revedere, pe data viitoare.